Professor Karin Lukas, President of the European Committee of Social Rights from Vienna. Thank you so much for joining Radio Free Europe, Radio Liberty. Thank you for the invitation. Dreptul de a avea un loc de muncă, siguranța la locul de muncă, securitate socială, asistență medicală și socială. Iată câteva dintre drepturile sociale amenințate de pandemie, după cum menționați într-o poziție publică recentă. Organizația pe care o conduceți a emis o serie de recomandări guvernelor să întocmească și să aplice măsuri suplimentare ca răspuns la pandemie. Meant as a roadmap for states to navigate along this pandemic, the measures. Comitetul pentru Drepturi Sociale a întocmit un fel de hartă orientativă cu ajutorul căreia guvernele să navigheze prin această pandemie, măsurile pe care trebuie să le ia și impactul acestora. Traversăm o perioadă critică în care drepturile omului sunt sub presiune și, în mod particular, cele sociale. Cele mai vulnerabile persoane din societatea noastră se confruntă cu cele mai dificile situații. Sunt izolate, sunt supuse riscului de a muri, nu au locuri de muncă. Sărăcia copiilor a atins cote de neimaginate în Europa. Drepturile sociale reprezintă un standard care ghidează statele să ia măsuri pentru ca pandemia să nu îi devasteze pe cei mai slabi din societatea noastră. To make sure that the impacts of the pandemic are not devastating for the most weak in our societies. And as you pointed out, there are a number of rights that are very important in this regard. Pe de o parte, mulți și-au pierdut locurile de muncă, pentru că un număr mare de companii a dat faliment din cauza restricțiilor impuse de pandemie. Iar pe de alta, norocoșii care încă au locuri de muncă au lucrat de acasă, nelimitat, de dimineața până seara, uneori fără pauze, fără sâmbătă și duminică. Cum se poate ajunge la un echilibru între aceste două situații extreme? Yeah, these are indeed extremes. I mean, when we look at Sigur, guvernele au pus la dispoziție ajutoare financiare atât companiilor cât și angajaților. Trebuie să ne uităm cu atenție să vedem cum îi pot afecta aceste măsuri pe cei care chiar au nevoie de ele. Sunt aceste compensații accesibile pentru toți cei care au nevoie de ele? Dacă nu, aceasta ar fi o violare a drepturilor omului. Cealaltă extremă, lucrul de acasă fără un program fix, pe o perioadă lungă, fără pauze. Trebuie restabilită separarea între viața privată sau viața de familie și viața profesională. Există modalități de a verifica faptul că angajații sunt deconectați corespunzător de muncă, astfel ca ei să nu aibă sentimentul că sunt la dispoziția angajatorului nelimitat. Angajatorii au obligația de a se asigura că angajații se odihnesc cât au nevoie, pentru că asta afectează producția. Dacă ai oameni extenuați, nu poți aștepta să aibă productivitate. Because this is also affecting, and this is not a very economic argument, this is affecting production. If you have exhausted people, this will not be a very productive situation. So it's in the interest of both sides, of employers and employees, that we have checks and balances in place to make sure that work is work and private life is private life. Și ce marjă de manevră au guvernele în raport cu sectorul privat în această privință? Yeah, this statement gives guidance on what states should do in order to implement the European Social Charter, which is a legal obligation. Am emis o recomandare în care am evidențiat ce trebuie să facă guvernele pentru a respecta Carta Socială Europeană, care este un document obligatoriu. Guvernele trebuie să conlucreze cu partenerii privați, altfel nu se poate. Unii angajați au primit mobilier sau aparatură pentru un loc de muncă mai ergonomic acasă, alții alte tipuri de compensații. Da, numai că totul se oprește la buget, la bani. Yeah, I think this is always a matter of resources, both with states and of course with companies, but the standard here is that the state must use the maximum available resources to implement social rights. Așa este. Este vorba mereu de resurse, atât atunci când este vorba de state, cât și când este vorba de companii. Dar Carta spune că statele trebuie să utilizeze maximul de resurse existent pentru a implementa drepturi sociale. Ca atare, normal că bugetul statului german este mai mare decât cel al statului sloven, de exemplu, dar drepturile omului și drepturile sociale sunt fundamentul Europei. Dacă nu implementăm drepturi sociale acum, am pierdut jocul, iar Europa nu se mai poate numi o democrație de state.
Ca atare, dacă în această situație nu avem politici sociale finanțate de stat corespunzător și susținere din partea companiilor private să implementeze de asemenea drepturi sociale, nu vom ajunge nicăieri. Noi monitorizăm cu mare atenție acțiunile statelor. Am văzut că unele state au implementat măsuri foarte bune, altele au preferat măsuri dure de austeritate, lucru care a afectat drepturile sociale. Așa ceva nu trebuie să se mai întâmple. Programele de vaccinare ar trebui implementate cât mai repede posibil. Unele state s-au mișcat foarte bine, altele, cum este și Austria, țara mea, foarte, foarte încet. Există largi categorii de oameni care nu sunt informați suficient, dar există și dreptul la autonomie personală, care nu este un drept social, ci un drept uman și, ca atare, oricine are dreptul să decidă, să refuze să se vaccineze. Dar există și dreptul celorlalți de a nu fi infectați de cineva care nu este vaccinat. Persoane de încredere din societate ar trebui să ofere un model și să convingă cât mai mulți cetățeni să se vaccineze totuși. There are various rights that here come into play. This is the right to obtain balanced and necessary information. So I think that quite a few people are not yet informed in the way that they should be. And then there is the right to personal autonomy, which is not a social right, it's a human right. So ultimately, there is a certain room of myself to refuse to get vaccinated, but then there's the rights of others not to be contaminated by my COVID-19 virus. So there's a balancing exercise that needs to be done. So what I think a state must do is inform as best as it can with role models, with people that are accepted in society that lead the way, and then convince as many people as possible that they should get vaccinated. For me, this is the human rights way to do it.